Bună dimineața! Astăzi plec la drum. Plecam eu și mai devreme, dar aștept să deschid acea patiserie, să iau o plăcintă caldă, să iau și un fresh de portocale cu mine, poate fac o câmpenească pe capota mașinii și plec la drum. Acum, să știți că eu zilele astea m-am frământat foarte, foarte mult cu acel incident cu bătutul la ușă noaptea. M-am gândit să fie de la poliție, servicii secrete, cu toate că nu e cazul, dar m-am gândit, vă dați seama că m-a întrebat de ruși. Să fie vreun fost angajat, să fie hoț, să fie vreun fost client, toate gândurile întreceau prin minte. Și ce credeți? Aseară pe la 11, poc, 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 la ușă, dar tare. Mi-a stat inima. M-am uitat pe vizor, ce credeți? El era. Acum ce să fac? M-am gândit, bă, n-am vreun cuțit pe aici, că ăsta e nebun de bate așa. Numai cuțite de alea de întins sunt. Acum să nu-i deschid, nu sunt eu genul. Nu să mă ascund. Deschid ușa. Râdea. Mă numesc nu știu cum. Că dacă pot să intru, nu mă stai în ușă, cum să intri? Bolândul râdea în continuare. Că știți, eu sunt patron, eu sunt proprietarul această clădire, iar cel care va întâmpina și care s-a dat patron este de fapt angajatul meu. Și eu mi-am dat seama că el închiriază în plus față de ce știu eu. Pe Booking îmi apăreau alea două familii de ruși și când am încercat să fac altă rezervare, nu se mai putea pentru că era totul ocupat. Și de asta eu am venit să văd cu ochii mei dacă sunt camerele ocupate sau nu. Am venit și ziua, dar aici că nu răspunde nimeni. Știți că eu toată ziua sunt plecat, sunt pe drumuri. N-a răspuns nimeni și de asta am venit la ora aia. Mă, ești bolând? Și râdea că, domnule, că îmi pare rău că am venit ca să nu-mi dați, știu că plecați mâine, că dacă îmi dați o notă proastă pe Booking, pe mine mă afectează, în gândul meu fi sigur că îți dau o notă proastă pe Booking, că să te invit la un ceai. În gândul meu, mai bine dăm vreo 200 de euro înapoi decât să mă invit la ceai. Că nu, că să mă invit la ceai. Nu m-am dus nicăieri cu el. Cu un zâmbet de ăla de om paliu. Nu se poate să bazi la om la noaptea la 1 cu forța aia, că ciocănești, în ce vezi, nu-ți răspunde, pleci. Bați ca mascații. Acum la fel bătea. Și cu această ocazie măcar m-am lămurit, am stat liniștit pentru că îmi făceam tot felul de gânduri. Stau liniștit, știu că era patronul, e bolând, e clar că e bolând. Nu recomand această locație, o să-i dau o notă proastă pe Booking. Măcar plec liniștit, cum am zis. Haideți că mă duc să iau o plăcintă, iau un fresh și plecăm la drum. Merg să iau și o plăcintă. Ce vreau să vă mai zic, când am întrebat de ce a fugit când în acea seară, a zis că eu mă enervasem foarte tare și a crezut că sar la bătaie. Nu săream la bătaie, dar într-adevăr mă enervasem. Se pare normal să te enerveze. Ia uitați ce plăcinte au aici. Asta o să cumpăr. Nemaipomenită. Eu am lăsat mașina într-o parcare cu plată. Foarte multe mașini de România. Dar ce șanse, numai de România. Ce șanse erau să fie două mașini de România la fel. Și aceeași culoare, același model. Una de București, una de Constanța. Gata, plecăm la drum. Am plecat la drum. Prin Istanbul. Limita de viteză este 80-90, de multe ori și 120 la oră. Ia uitați cum se merge. Mergi cu 110-120 lejer prin Istanbul. Nu sunt treceri de pietoni decât în zona veche. Pe aici, dacă vreți traversezi, sunt tot felul de pasaje.
nu sunt giratorii, nu sunt semafoare, vrei să la stânga, dreapta, sunt tot felul de centuri de astea. Faci, vrei să faci la stânga, faci, te încadrezi puțin la stânga și la dreapta și faci la stânga. M-am încurcat. Și în Istanbul nu ai voie să faci școala de șoferi. Dacă vrei să faci școala de șoferi, sunt tot felul de orașe pe lângă Istanbul, te duci acolo, faci școala de șoferi, ca să nu blochezi circulația. Sunt tot felul de legi și reguli pentru degajarea circulației. Am oprit la primul PECO. Pe autostradă nu este niciun PECO. Suntem aproape de granița cu Bulgaristan, așa zic ei, mai sunt vreo 50 de kilometri. Aici aproape este orașul Karakheli, Karakhelkheli, nu știu cum se pronunță. Fac full-ul la benzină, benzina v-am zis și când am venit, este 6.1, este mai ieftină ca la noi. Trebuie neapărat să spună cineva că ți introduce numărul la mașină. Termin de alimentat, o să opresc și în oraș, pentru că vreau să iau ceva de la o alimentară. Revenim la alimentară. Cum v-am zis, în Istanbul n-ai voie să faci școala șoferi. Uitați, aici, primul oraș, sunt foarte multe mașini. Una din două mașini sunt cu școala de șoferi. Asta pentru a fluidiza circulația. Ia uitați, vis-a-vis, încă două mașini. Vin din Istanbul și fac școala de șoferi aici. Au ceva de mers. Mai avem puțin și ajungem la granița cu Bulgaristan. Mai sunt 10 km, dar peisajele de toamnă sunt absolut superbe. Drumul este foarte bun. Nici o mașină. Se tot conduce așa. Haideți să vedem, ajungem la vama, să vedem cum trecem vama. Na, ar trebui să nu mai pățesc ce am pățit când am venit în Turcia. Am ajuns la vama, văd că am 4 mașini în față. Asta e foarte, foarte bine. Hai să vedem cum trecem, cât stăm. Am trecut de vamă fix în 10 minute. Cu bulgarii n-ai treabă. Amabili, s-au uitat și în portbagaj mai mult de formă. Totul extraordinar. Dar pe partea cealaltă, cred că sunt 100 de mașini. Ăștia stau până diseară. Deci nu știți câte sunt în spate, dar uitați ce coadă este aici. Ăștia stau până diseară 100%. Stai să pun centura. Și pe orice mi-arată că în Bulgaria alcool limit 0,5. Deci merge o bere la volan în Bulgaria. Eu n-o să beau, dar este interesant de știut. Ia uite ce coadă este pe partea cealaltă. Mamă mia, Constanța. Și dacă ai prins, sunt multe mașini de Ucraina. O mașină de Ucraina, stai după aia jumătate de oră. Minim după mașina de Ucraina. Deci cred că sunt 200 de mașini la coadă. Noi am scăpat repede și ușor. Am uitat să vă spun că în vamă plătești 37 de lire taxă de autostradă. Până acum n-am mai plătit niciodată taxa asta la vama turcă. Și 80 de lire dezinsecția la bulgari. Deci vreo 11 lei și cu 25, mai trebuie vreo 40 de lei maxim în vamă ca să intri în Bulgaria. Drumul ăsta către Burgas este senzațional, este extraordinar de frumos. Eu o să opresc undeva și pe dreapta să mănânc plăcinta. Haideți că ne revedem la masă. Am oprit și pe marginea drumului. Ia uitați ce peisaj frumos. În Bulgaria și facem o câmpenească. Asta e plăcinta care am luat-o de la Toși la patiserie. N-am vrut să mă mai cer cu ei. În loc de 20 de lire, mi-au cerut 40.
Eu știam cu o zi înainte, luasem aceeași plăcintă, a fost 20 de lire. Și ăsta care era la casă i-a zis celuilalt ceva în turcă și mi-a cerut 40 de lire. Nu mai aveam chef de ceartă. Acum vreau să vă arăt ce am luat de la alimentară. Mi-am luat lipie de asta, iufca, care este foarte bună, vreau să gătim acasă ceva cu ea. Eu cu iufca am făcut și împachetele de primăvară prăjite, foarte faine. Am luat vreo 2 kg jumate de vinete de astea mici să facem un kebab și o salată de vinete. Uitați câte condimente am luat. Pulbiber, mi-am luat 3. Chimion și piper. Eu pulbiberul mănânc, îl pun la orice. E ca și sarea la mine. Aici o brânză. Aici altă brânză. Am luat un sugiuc. Am luat sosul acela, e ca o zacuscă picantă a lor. Foarte, foarte, foarte bun. Și aici niște pulbiber, niște ardei, vreau să fac menemen. Deci toate astea au costat cam 50 de lei în banii noștri. Super ieftin. Eu cred că dacă eram în România, costa, cred că, cel puțin dublu. Ce vreau să vă mai zic? E foarte interesant. Când plătești cu cardul, este mult mai avantajos. Ți-a la un curs de 3,7-3,8. Îți calculează cu cardul. Așa la casa de schimb cel mai bun curs care l-am găsit este 3,4. Deci la Peco, la restaurant, la alimentară, unde puteți să plătiți, plătiți numai și numai cu cardul. Este foarte avantajos. Mă pun la masă, am și un fresh, îl scot acum și ne vedem ceva mai târziu. Am ajuns în Burgas. Nu vine să cred că lumea nu mai schimbă haotic benzile, se conduce civilizat, lumea oprește la trecere de pietoni, nu se mai claxonează deloc. Au fost pe drum vreo 3 razii, așa serioase, cu baraj, cu oprit toate mașinile, cu verificat portbagaj. Cred că s-a întâmplat ceva în Bulgaria, că niciodată n-am fost oprit de atâtea ori și să-mi verifice ce am în portbagaj. În continuare, vremea este superbă, 22 de grade. Eu acum sunt cam pe la jumătatea drumului. La Burgas, de la Burgas, dacă este liber, eu fac încă 4 ore până la Năvodari. Am ajuns și în Varna. Foarte frumos se vede, este gol orașul. Se văd culorile toamnei foarte frumos, ia uitați. Aici în dreapta este parcul ăla frumos. La 200 de metri este mare. Încă o informație pentru fumători. Dacă în Turcia țigările erau 30 de lire, deci nici 9 lei, aici sunt între 5 leva 20, 5 leva 80. Deci 12-13 lei țigările. Sunt mai ieftine ca la noi, nu? Deci fumătorii poate să vină să fumeze mult aici în Bulgaria. Sau să se lase de tot. Mai am până acasă cam 160 de kilometri, cam 2 ore, depinde cum este la vamă. Haideți că ne vedem la vamă într-o oră. Am trecut și din Bulgaria în România, ia uite ce zice aici, alcool 0%, dacă n-am băut în Bulgaria, aici chiar că nu mai beau, n-am voie, dar în Bulgaria cred că merge o bere, două la volan. Am intrat pe la Vama Veche. Drumul a fost foarte liber. Eu am fost singurul din Vama, primul, și am stat 2 minute. Vame și foarte plăcuți, foarte de treabă, și bulgarul și românca. Mai avem o oră și ajungem acasă. Ne vedem la pisicuți. Gata, am ajuns acasă. Toți pisoii mei sunt bine, toți, le-am adus și ceva bun de la turci, ceva conserve delicatese. E tare bine să fii și acasă, e plăcut să și călătorești. Trebuie să mă ocup ceva de grădină, sunt multe frunze pe jos, ia uitați. Am început să îngălbenească frunzele, să cadă. Asta a fost excursia mea la Istanbul. Sper că v-a plăcut. Cu bune, cu rele. Eu spun cam ce pățesc, ce simt.
Dacă v-a plăcut, vă mulțumesc. Vă urez o zi, o seară bună și nu uitați, ținem legătura. De mâine ne apucăm de gătit, cu specific turcesc, bineînțeles. Da, mă, zi, la revedere. De asta mi-era dor.